shines into eyes. Hei, salut dragii mei, ce mai faceți voi? Sper că ați avut o zi minunată. Încă un clip așa, în stil crăciunistic, pentru că, să zicem așa, 80% din clipul de astăzi va fi crăciunistic, iar restul va fi așa, normalito. Astăzi avem un haul AliExpress în care vreau să împărtășesc cu voi ultimele mele cumpărături de pe această pagină minunată. Astea fiind spuse, hai să-i dăm bătaie cu clipul de astăzi și intru direct în pâine. O să foșnesc mult astăzi, ca să știți, pentru că am chestiile cam așa. Doar i-am desfăcut gura pungii ca să pot să scot chestia dinăuntru, dar în rest cam așa mi-au venit produsele. Și să începem, zic, cu acest pachetel minunat în care se află, ia să vedeți voi ce se află. Am comandat niște căciulițe din astea. Uitați-vă ce frumoase sunt și ce scumpe sunt. Sunt pur și simplu căciuliță de Moș Crăciun, dar în miniatură. Și astea sunt bune fie să decorezi plantele prin casă, o să vedeți voi curând-curând, ori să bagi furculițele și cuțitul la masă. Pui gen așa. Aici bagi furculița, cuțitul și ce mai vrei tu și pui așa lângă farfurie și pentru decorarea mesei de Crăciun mi se par super drăguțe. Vin 10 unități, deci mi se pare super ok. Mai departe, avem aici 2 pungi, 3 pungi lipite una de alta. În punga asta de aici am 2 brăduți. Ia uitați-vă ce drăgălași sunt. Au ajuns intact și arată super, super drăguț, exact ca în imagine. Sunt super mulțumită de brăduții ăștia. În general, genul ăsta de brăduți se folosește pentru deco. Fie că decorezi, nu știu, masa de Crăciun, fie că decorezi pe aici prin casă. I-am cumpărat pentru așa ceva, să decorez chestii cu ei. Bun, mai departe, încerc să merg cât mai repede cu putință prin chestioare. Aici am așa un pachetel de steluțe pentru decorarea bradului. În principiu am luat să fac ceva do it yourself cu ele, dar cred că o să le pun direct așa în brad. Vin o grămadă, o grămadă, deci o tonă de steluțe. Hai să vă arăt cum. Sunt pur și simplu, după cum vedeți, niște cartonașe subțirele. Genul ăsta de steluță e un pic așa do it yourself. Poți face ce vrei tu cu el. Vine și cu gaură ca să-i pui cordeluță dacă vrei. Fie o pui așa direct în brăduț, fie o decorezi și după aia o pui pe unde vrei tu prin casă. Am cumpărat, v-am spus, o grămadă și o să văd ce voi face cu ele. Aici am o ghirlandă din asta de pus pe perete. Vreau să pun în camera Alexei. Cam așa mi-a ajuns. Hai, acum uit pe unde se deschide năbădaia, pentru că aș vrea să o deschid și să vă arăt așa puțin el, să vă luați și voi o idee. Trebuie să mă scuzați acum că foșnesc mult, știu. Văd că vine și cu un ac care ar trebui să ne folosească atunci când băgăm această cordeluță, pentru că văd eu, ghirlanda vine așa, făcută din bucăți și tu trebuie să o faci, tot așa ceva, do it yourself. Cartonul e de bună calitate, îmi place. Și vine la Moș Crăciun, Moș Crăciun, din nou Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun cu barbă dreaptă, Moș Crăciun cu barbă creață, o grămadă de moși pe care îi legăm, după cum vă spuneam, cu o cordeluță și facem o ghirlandă, stați așa că îmi cad toate nebunile din mână. Și totuși aș vrea să le țin întregi ca să le am pentru camera copilului. Da, mi-a plăcut și treaba asta, exact ca în imagine și calitatea e ok. Pentru decorarea bradului am mai cerut decorațiunile astea din lemn. Au fost foarte, foarte ieftine și mi s-au părut super, gen, calitate, preț, super, super ok. Am comandat așa, brăduți și vin o grămadă de brăduți. Mi se pare că 10 unități sau 15, ceva de genul. Așa arată brăduțul și vine și cu cordeluță, dacă vedeți. Cordeluța trebuie să o tai tu pe dimensiunile pe care ți le dorești și agăți ăștia în brad. Și am cerut același, în același concept, același culoare, am cerut și inimioare. Este adevărat că inimioarele îmi plac mai mult decât brăduții, pentru că sunt, nu știu, mai deosebite, ia uitați. Vedeți? E mult mai deosebită și mult mai specială, e făcută din lemn pe alb și vine și cu cordeluța de rigoare ca să o tai și să o folosești pentru a atârna decorațiunea în brăduți. Altă nebunie pe care am cerut-o tot așa crăciunistică sunt un set de 4 căciulițe din astea super mega mari pentru spătarul la scaun. Scaunele de la masa din sufragerie vreau să le
decorezi cu genul ăsta de căciuliță. Pur și simplu bagi căciulița pe spătarul scaunului și arată așa mult mai crăciunistic. Nu știu, mi-a plăcut mie ideea asta și am comandat 4 bucăți. Am comandat, dacă nu știu, dar 4 bucăți. Așa că atunci când voi decora masa de Crăciun, o să avem și un clip, sper eu, o să vă arăt cum arată la scaune, dar oricum o să vă las o imagine de cum arăta pe site. Calitatea este ok, mie îmi plac și au costat destul de ieftin, în jur la 4 euro, ceva de genul, chiar mi-au plăcut. Și să zic eu că am terminat așa cu chestiile crăciunistice, deși aș putea spune că și ce vreau să vă arăt în continuare tot pe treaba asta merge, pentru că multe dintre chestiile astea le voi face cadou. În pachetelul ăsta am o grămadă de inele, lănțișoare, accesori în general, unele din argint, unele nu sunt din argint. O să vă zic care și cum, când o să pot să desfac acest pachet, Dumnezeule, și foarte că evident că nu am adus, deci aș fi adus eu foarte că. Ok, cam așa arată comanda. Asta e o comandă la un singur vânzător. Am comandat un lănțișor, ia uitați-vă ce drăguț e lănțișorul ăsta. Vine așa cu un fel de medalie. Asta se spune că ar fi suflat cu ceva aur. Să vedem, de 14 carate. Vă țin la curent ce și cum. Mai departe, tot așa suflat, am cerut lănțișorul ăsta la doi. Uitați-vă voi ce drăguț și ce frumos e lănțișorul ăsta. Evident, dacă camera ar focaliza. Pur și simplu e o lună și o steluță. Și îmi place tare, tare mult asta, o să-l fac și pe el de asemenea cadou. Mai avem un inel super mega drăguț. Oh my god, ce drăguț este inelul ăsta. Asta nu mai știu dacă e din ceva argint, nu cred că este. Ia uitați-l voi ce drăguț este. E cu frunze așa și este pe auriu. Îmi place foarte, foarte mult. Bun, mai departe, ce am mai comandat? O serie de inele din astea subțiri, care îmi plac mie în mod normal să le port. Și am cerut așa. Vedeți, ăsta e pe verde, ăsta e pe albastru. Are așa un fel de fâșie verde-albastră. Vedeți? Și ăsta este normal, așa cu un fel de model. Super subțirele, cum îmi place mie să port în mod normal, știți? Așa, ăsta pentru mine. Pentru făcut cadou, am cerut astea două brățărele. Ia uitați-vă voi ce drăgălașe sunt. Una cu cruciuliță și una cu o pietricică. Și sunt făcute așa din cordeluțe, se închid la spate cam așa. Apropo, am uitat să precizez că îmi place foarte mult cum vin împachetate chestiunile, deci like pentru vânzător din acest punct de vedere. Mai am aici încă un lățișor așa pe rose gold, care e foarte funny, iar unul cu care voi rămâne eu pentru că îmi place destul de mult este lănțișorul ăsta de aici, tot așa pe stil boho, cum îmi place mie. Asta e comanda de la vânzătorul ăsta și mai am o comandă de tot de genul de la alt vânzător de pe AliExpress, care în primă instanță m-a uimit, pentru că toate produsele lui vin în cutiuțe. Mi-a plăcut ambalajul ăsta, adică sunt super ok pentru făcut cadou, mi se par geniale, dar ăsta la altul, vânzătorul ăsta, cred că avea și un nume, stați așa să vă arăt, că vine și cu card și cu tot. Se cheamă el vânzătorul, dacă ați putea voi vedea de acolo, ăsta este numele vânzătorului de pe AliExpress și vreau să vă spun că atenția la detaliu m-a uimit, fiecare produs vine în cutiuța lui, ceea ce mi se pare genial. Și aici am chestii de argint și chestii care sunt gablonțuri, așa că o să încep. Stați să vă arăt și vouă cum arată comanda. Cam așa arată comanda, nici nu zici că vine de pe AliExpress, dar în fine, hai să iau câte o cutiuță și să vă arăt ce se află în fiecare cutiuță. De exemplu, o să încep cu această cutiuță în care nu știu ce se află și hai să vă arăt puțin cutiuța totuși, zic. Ia uitați-vă. Ce mișto e, super calitativă, deci îmi place extrem, extrem de mult, nu-mi vine să cred. Bun, în prima cutiuță avem, stați să vedeți și voi ceva. Ia uitați ce bine vine protejat produsul. A, eu credeam că vine deja atârnat, dar vine într-o punguliță. Stați să scot din punguliță și să vă arăt ce este. Asta este un lănțișor cu o perluță, este din argint, are ștanță și să știți că experiența mea cu produsele din argint de pe AliExpress, de câte ori am cumpărat, este ok. Am chiar și charmuri la brățară de pe AliExpress și din argint pe bune, deci primul este un lănțișor, îl băgăm la loc în cutiuță și hai să vedem ce se află și în următoarea cutiuță. Tot așa vine și împachetată. Aici este tot un lănțișor. Pur și simplu e o inimioară care se plimbă pe lănțișor și lănțișorul e gen choker, pentru că stă la baza gâtului. Îmi place și asta foarte mult și el este ștanțat, că este din argint. Ia să vedem noi mai departe următoarea cutiuță. O, ce nerăbdătoare! O cutiuță mai mică, s-ar putea să fie un inel. Același stil de
ambalare și da, e un inelul și hai să vi-l arăt. Asta tot pentru mine l-am cerut, evident, Selena, normal. Inelul arată cam așa, poți să-l porți gen așa sau să-l întorci invers, pentru că e destul de flexibil și poți să-l porți pe orice deget vrei, de exemplu chiar și aici, vedeți? Și uita ce frumos, ce frumos arată. Mai departe, hai să trec repede, că altfel o să dureze clipul ăsta o eternitate. În următoarea cutiuță avem tot așa un lănțișor. Ah, m-am înșelat. Este o brățară, Dumnezeule. E o brățărică și uitați-vă ce drăguță este. Super mega drăguță și această brățărică este ștanțată, deși ea este din argint. Mai am cutuțe, nu vă temeți că mai am. Aici am o pereche de cerceluși și ăștia super interesanți și super drăguți. Vedeți că în comanda asta de la vânzătorul ăsta am luat mai multe chestii pe argintiu, iar de la vânzătorul celălalt am luat mai multe chestii pe auriu. Ia uitați-vă ce drăguți sunt cerceluși. Ei ar trebui să se pună cam așa și rămân deschiși. Îmi plac și ăștia, evident, tare, tare mult, că altfel nu i-aș fi comandat. Mai am cutiuța asta. Încerc să merg cât mai repede posibil. Ah, aici s-ar putea să fie lănțișorul despre care vorbeam, pentru că știu că am cerut un lănțișor și o brățară cu cerculeț din ăsta. Da, ăsta este lănțișorul. Ia uitați-l voi ce frumos este. Poate unul ajunge la voi, ce ziceți? Da? Și ultima cutiuță din comanda asta. Asta vine și mai drăguț împachetată, ia uitați-vă. Vine cu emblema vânzătorului, vedeți? Cam așa, super, super drăguț. Ia uitați, vine cu un fel de fereastră, vedeți? Oh, super drăguț, super drăguț ambalajul. Iar aici avem, hai să-l deschid și vă zic ce avem. Aici avem o brățară super mega drăguț, nu este nici din aur, nici din argint, pur și simplu e un gablonț, dar e minunată. Ia uitați-vă ce drăguță poate să fie. E pur și simplu minunată. Asta e pentru un cadouaș, așa că o băgăm la loc. E bine, dragilor, și ăsta a fost ultimul haul AliExpress pe anul ăsta. Astea au fost ultimele cumpărături făcute de mine pe acest site minunat, după cum vă spuneam. Voi încerca să las link-uri la tot ce v-am arătat în clipul de astăzi în descriere. Dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să mi-arătați asta printr-un like și dacă încă nu v-ați abonat, ce așteptați? Abonați-vă și activați clopoțelul ca să primiți notificări de fiecare dată când eu postez un clip pe acest canal. În continuare am să vă las pe aici cu alte clipuri de ale mele care sper din suflet să vă placă la fel de mult ca acesta. Eu vă pupăcesc extrem și te vedem, dragii mei, curând în următorul clip.